Alo, bună seara, mă scuzați că vă deranjez la ora asta. Sunt Mihai Mureșan de la Electrica. Vreau să vă întreb dacă vă merge frigiderul. Mă auziți? Da, mă auziți? Vă aud. Ok. Vreau să-mi confirmați dacă vă merge frigiderul. De ce să spune dacă merge frigider sau nu? Facem o razie pe oraș. Da? Da. Merge, da. Dar descrieți și vedeți dacă vă merge lumina. Dar ce vrei să mă încerci după mine? Nu, absolut nimic. Facem o razie pe oraș, v-am mai spus. Da? Doar să-mi confirmați că vă merge. Păi, să știi că acum am umblat în el și merg. Să mă puteți deschide o dată? Ia uite. Vreau să aud dacă l-ați deschis. Bă, ia, fiate. L-auzi? Da, bine, mulțumim. Atunci vă rog frumos, am o singură rugăminte. Mă ascultați? Zi. Fiți cu mare atenție. Ca să nu meargă, legați-l. Ok? Ca să nu meargă, Să-l legați. să nu meargă de pe loc. De pe loc, cum doriți dumneavoastră. Bine, mulțumim. O seară plăcută și numai bine. La revedere. Salut.